Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod din Minecraft. Astăzi o să facem Minecraft cu tremur. Prima oară o să facem așa, o să săpăm mult în jos. O să pară cu tremurul real. Eu vă recomand pe creativ și după aceea să vă dați pe survival. Uite, punem așa ca să fie frumos cu tremurul. Punem aici. O de asta sus, revenim. Bun, a fost o mică pauză. Bun. Uite, aici facem tremurul. Hop. Hop, hop. Uite, așa. Punem o grămadă de TNT-uri. O să mă dau după aia pe survival ca să vedem reacția cu tremurul. O să avem și un flint în stil. O să facem zi ca să fie mai simplu. Ok. Hop, hop. Hop, hop. Acum trebuie dirt. Punem dirt. Așa. Prima parte de cutremur. Ok. Pac. Deci este un TNT. Și de fapt o să fie un mai cutremur. Revenim. Bun, am revenit pentru o mică bubuială. O mică bubuială. Dă-te mai încolo ca să nu mă activez cu tremurul. Hei, mai încolo. Hei, am dat foc la toate astea. N-are nimic, îi dăm foc. Piu! Ok. A fost o mică bubuială. Revenim. Bun, asta este primul cutremur. Arde-l. Surprei. Ce cutremur, ce crater. Asta este de 8 grade. Wow. Ce cutremur. Ok. Venim. Am revenit. Stați să săpăm două case. 3. Uitați. Bum, bum. Bum, bum, bum. Ia uitați ce-a făcut. Haideți să ardem și asta. Hop, hop. Haide, ardem aici. Rip. Rip casă. Bun, și cam atât a fost acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un subscribe și să apăsați pe clopoțel ca să primiți toate notificările. Eu am fost Doamne, ne vedem data viitoare.